ușa, cu ruși, cu șișuri, ca încarce ușa, cu lansator de rachete ca Fiușa. Coreața iurea prea mult, rămâne cenușa. Ești ca o priză cu ușa, pune cu ușa. Nu pot decât să te prizmezi cu ușa. Cu alt gând mă vrei să vin, decât inima furtunii, și n-am fel să mă exprim de dragul tău și-al lumii. Și rânduri multe n-ar să dau, decât să-i se strângă pumnii. De aici merg, aici stau, atât în restul lumii. Când mă duc la studio, fac vreo 3 ore dus, întors, schimb o mașină și 2 metrouri plus pe jos, printre necunoscuți. Nu știu de unde-s toți, dar bucureșteanul născut nervos. Nu mai suntem mai mulți, de mult suntem mai mulți. Sute de adulți fânând autobuze ca pe mamuți în stații. Stai și aștepți, nu-i ca taxi, mașinile în trafic, Georghine de struguracri. De n-ar fi niciuna, ar fi mai mișto. Dar dacă aș avea cașcaval, n-aș lua și eu. Sau un Kalashnikov, pentru cine mă deranjează. Manele pe mobil, dă-mi să-ți arăt o fază. Fii atent, apasă butonul de minim de la volum, că eu nu sunt serii să-ți ascult ție telefonul. Așa că în loc să arunci cu banii, cum îți cântă melodia, du-te și ia-ți media, că se simte numai ție, acum mai liniște și pace. Doar timp de o stație, simte-l pe ăsta cu miroasa transpirație și să-mi dreaptă pa. Trebuie să fac ceva, că vrea să se așeze lângă, frate, nu te supăra. Știu că fac puștan și tu ai 40 de ani. Nu vreau să-ți fii inamic, dar mai fost și tu un dușman. Și îl împing să-l conving să continue spre partea tunecată, mai în spate unde nu e nimeni. Deschid geamul ca să pot să respir, pe geamul jungla, sper să n-ajung la știri. Că scenarii violente care pot să se formeze, fă că până și pe pastici scrie Scorsese. Fie să înghesuie, să intre, să înghesuie, să iasă în lungul drum spre casă. Chiar aș vrea să încerce cineva să mă oprească în lungul drum spre casă. Stupeziți de treaba ta, noi ne vedem de treaba noastră în lungul drum spre casă. Și dacă nu mai e loc, iau la pas, cui pasă în lungul drum spre casă. Departe de vreun rol pe un ecran de TV, te trebuie cu soții reale în acest cadru SF. Lucrări curente la curent, apă, terasament. Orașul e permanent ca după bombardament. Nor de praf, fața de la un aspectul bolnav. Iar firele de telegraf atârnă cam grav. De fapt, când zic telegrafe cu ghilimele, să mii de rețele, zici că pică stâlpii cu ele. Un urman de probleme, permanent stratageme. Aceleași scene, e normal să ataci că n-ai stratageme. Că sistemul e uns, de-aia n-ai uns să le reclamezi jenat ca un vers într-o reclamă la Dedeman. Hai că m-am luat cu vorba, e momentul să o tai. Ok, încep să mă sui în tramvai, dar e cum ai căuta în carul cu fân, un pui sau un bai. Depinde cum o pui sau o dai. E o adevărată corvoadă, chiar și să treci strada. Doar să fii de bani, gata să eviți de bandada. Dar nu trebuie să faci spume, că orice s-ar spune, într-atâta putre de sân și părți bune. Doar cu bilere ATB poți să faci saună și aici gratis la zonă de atâta faună. 300 în picioare, 34 pe scaune, sotul nu mor de foame ca inspector de daune. Și atunci rămâne doar să faci haz de această hazna, că dacă râzi poate reușești să nu e razna. Și așa te sper pe cap că trăiești la vida loca, când de fapt tu nu știi cine ești. Trăiți am luat antice să te rulează operațiunea fi de masă. Trebuie să stai cu mintea ta să doar așa mai vii. Dacă asta ar fi atâtea de zis, că n-ai putea bănui. Acum o ting, am băgat bomboane în pavilionul E.